Bine ați revenit! Mișcarea în care modulul vitezei este constant se numește mișcare uniformă. Dar în practică, de foarte puține ori avem de-a face cu mișcări uniforme. De cele mai multe ori, viteza se schimbă în timp. Dacă mobilul are la momentul T1 viteza V1 și la momentul T2 viteza V2, atunci raportul dintre vectorul de variație a vitezei delta V și durata acestei variații delta T se numește accelerație medie. Ca în cazul vitezei, dacă delta T tinde la 0, avem accelerație instantanee. Deoarece variația vitezei este un vector și accelerația este un vector. Dar dacă traiectoria este rectilinie, atunci V1 și V2 au aceeași direcție și putem scrie relația de mai înainte scalar. Și de aici putem găsi unitatea de măsură pentru accelerație și anume metru pe secundă pe secundă, adică metru pe secundă la pătrat. Deci accelerația ne arată cu cât se schimbă viteza într-o secundă. Când vom ajunge la dinamică, veți vedea că accelerația există doar dacă avem o forță. Nu există accelerație fără forță și deoarece accelerația instantanee are aceeași direcție și același sens cu forța care o produce, ea poate fi orientată oricum față de traiectorie, spre deosebire de viteza instantanee care este întotdeauna tangentă la traiectorie. În general, accelerația are două componente, componenta tangențială și componenta normală, așa cum vedeți în desen. Cele două componente se referă la cele două moduri în care poate să varieze viteza, și anume ea poate varia în modul sau în direcție. Componenta tangențială a accelerației ne arată că există o variație în modul a vitezei. Ea crește sau scade, accelerația poate să fie și negativă, în timp ce componenta normală ne arată că există o variație în direcție a vitezei, adică de fapt ne arată că traiectoria este curbă. După cum vedeți, accelerația totală este suma accelerațiilor tangențială și normală, aceasta fiind relația vectorială dintre accelerație și componentele ei, iar modulul accelerației se poate calcula așa cum vedeți în ultima relație, aceasta fiind relația scalară dintre accelerație și componentele ei. Când accelerația este constantă în timp, mișcarea se numește uniform variată. Așa că în funcție de viteză, mișcările pot fi clasificate în uniforme, adică cu accelerație zero, uniform variate, adică cu accelerație constantă, și neuniform variate, adică cu accelerație variabilă în timp. Ați văzut că după traiectorie, mișcările pot fi clasificate astfel. Așa că o mișcare poate fi în oricare combinație între tipurile din prima și a doua clasificare, dar singura mișcare în care nu avem accelerație este mișcarea rectilinie și uniformă. În următorul curs voi vorbi despre legi de mișcare și grafice. Pe curând!